Se pare că nu prea se mai mișcă. Ia uite, soluția asta n-a chiar funcționat. Încă mai mișcă. 3, la 3, soluția 3, aceeași situație. Vă salut, dragi prieteni! Odată cu căldura, cu temperaturi mai ridicate și noaptea, apar afidele. Afidele, acei purici prezenți pe plantele noastre, de culoare verde, de culoare roșie, gri, cenușiu, chiar și negri, mai mulți sau mai puțini îngrămădiți pe vârfurile sensibile ale plantelor, îi putem găsi oricând. Eu fac o verificare a răsadurilor, mă uit foarte atentă de fiecare dată când le scot aici pe masa de udare și zilele trecute am găsit chiar în tava asta o plantă, într-o altă tavă două plante, în total 4 plante care aveau pe ele afide. Le-am scos imediat din tavă, le-am pus în pahare și le-am dus în casă să fac un experiment. Am testat 4 soluții pe care grădinarii amatori le recomandă că ar fi funcționat la ei. Nu sunt soluții ecologice, sunt soluții cu niște ingrediente pe care oricine le are în casă. Soluții de intervenție și vreau să vă arăt la ce concluzie am ajuns. Din 4, doar 2 au funcționat sau nu au afectat plantele. Așa cum v-ați obișnuit deja, eu nu vă recomand decât soluții propuse de specialiști sau soluții pe care eu le-am testat și care au funcționat pentru mine. O să redau rețetele exact așa cum le-am găsit pe internet la grădinarii amatori care spun că pentru ei funcționează. Eu am făcut cantități mai mici, proporțional, pentru că nu aveam nevoie de mai mult. La prima rețetă folosim bicarbonat de sodiu, săpun lichid, de preferat săpun lichid bio, e bine să avem în casă așa ceva, și apă. 2 linguri de săpun lichid, 2 linguri de bicarbonat și 1 litru de apă. O botezăm soluția numărul 1. Pentru a doua rețetă avem nevoie de săpun lichid, de ulei și de apă. Putem folosi ulei de bucătărie. O linguriță de săpun lichid și 2 lingurițe de ulei la 1 litru de apă. O notăm cu numărul 2. Următoarea rețetă se face pentru 5 litri de apă. Avem nevoie de un ou, de 100 de ml de ulei și, bineînțeles, 5 litri de apă. Ca să se dizolve foarte bine, pun o cantitate mai mică din cei 5 litri de apă într-un blender, sparg oul, pun uleiul și le mixez foarte bine. În felul acesta obțin o soluție care are un aspect de lapte. Va purta numărul 3. A patra soluție are la bază săpun lichid și alcool, un alcool de casă de 70 de grade sau spirit sanitar și, bineînțeles, apă. O lingură de alcool și o lingură de săpun lichid la 1 litru de apă. Toate soluțiile se agită foarte bine până se omogenizează. Am notat această soluție cu numărul 4 și să vedem în continuare care din soluții funcționează. Sunt destul de multe afide pe o plantă, după cum vedeți, dar, din fericire, ele nu apar dintr-o dată peste tot, ci există așa numite vetre, da? O plantă, 2, 3, în care se dezvoltă. Și dacă eliminăm din timp aceste vetre, sunt șanse mult mai mici să se extindă. De asta spun că trebuie să verificăm mereu și răsadurile, dar și plantele de afară și pomii, toate plantele din grădină pe care pot să apară afide. Și imediat ce am depistat o vatră din asta, să încercăm să acționăm asupra ei pentru a evita extinderea afidelor. Înainte de orice tratament, fie că îl administrăm la rădăcină sau prin stropire, trebuie să udăm plantele foarte bine. Notez și plantele cu cifra corespunzătoare soluției cu care stropesc. Afidele sunt de toate dimensiunile și stau înghesuite în cele mai sensibile și mai ascunse părți ale plantelor. De aceea trebuie să stropim cu soluția pe toate părțile și de jos în sus și de sus în jos, să încercăm ca soluția să ajungă în contact cu afidele, ca să aibă efect. Prima a fost soluția cu săpun și bicarbonat. Urmează soluția cu ulei și săpun.
iar apoi cea cu aspect de lapte, care este pe bază de ou și ulei. Iar pe a patra, ultima, am îmbăiat-o bine cu soluția cu alcool și săpun. Au trecut 2 ore. Mă uit un pic așa să văd ce se întâmplă aici. Văd că sunt la locul lor, afidele, n-au căzut în niciun caz. Dar nu mișcă, parcă au înțepenit. La 3, soluția 3, aceeași situație. Nu îmi dau seama pur și simplu dacă sunt vii sau moarte. Au mai trecut 2 ore și afidele sunt tot aici. Nu observ nicio modificare. Ca să-mi dau seama dacă se mișcă, am fotografiat plantele în aceeași poziție aproximativ, la 2 ore distanță și apoi am comparat fotografiile. Se pare că nu prea se mai mișcă. A mai trecut o zi și fac o nouă analiză a plantelor pe care le-am tratat cu cele 4 soluții. Prima plantă arată jalnic. Are niște probleme destul de serioase la frunzele tinere. Cred că au fost afectate de soluția cu care am stropit, pentru că, uite aici, se vede clar că e arsă, pare arsă sau așa arată ca o arsură. Mai văd niște urme de afide pe aici. Da, și sarea asta de bicarbonatul se vede cum a rămas pe frunze. E compromisă planta asta, îmi pare rău de ea. Dar asta este, când experimentezi, îți asumi și niște riscuri. Și de asta, ceea ce vă recomand este să testați întotdeauna o soluție nouă pe o plantă sau două, nu vă aruncați cu ea să stropiți pe toată cultura, că nu se știe ce se întâmplă. Celelalte 3 plante arată bine, frunzele sunt în regulă, dar afidele încă sunt fixate pe frunze, una chiar cu aripi și altele în diferite stadii de dezvoltare. A patra, la fel, nu e afectată de soluție, mai sunt prezente insecte și voi face astăzi o continuare a experimentului. Voi scutura toate afidele pe o foaie de hârtie, la fiecare în parte, și vom vedea dacă mai trăiesc sau nu. Pentru că în momentul în care ajung pe o suprafață albă, afidele încep să se miște dacă sunt vii. Concluzia la care am ajuns analizând afidele pe care le-am dat jos de pe fiecare plantă în parte a fost că, de fapt, ele erau moarte. La 1, 2 și 4 erau moarte de-a binelea. La planta 3 mai mișcau puțin și atunci le-am pus înapoi pe pământ. În cazul în care nu erau destul de afectate de soluția cu care am stropit și erau în stare să se urce înapoi pe plantă, măcar să știu cu ce soluție am de-a face, dacă e eficientă sau nu. Între timp, ies în grădină să mai verific și alte plante de dăunători. Descoper un alt fel de afide, pe salvie de data asta, și o mulțime de furnici care le cară și le păzesc în speranța că se vor hrăni cu sucurile secretate de afide. Testăm soluția cu numărul 2 pe aceste crenguțe de salvie, care sunt pline de afide din alea care stau îngrămădite pe toată tija de jur împrejur. Sunt diferite de cele de la ardei. Dacă furnicile sunt pe plante, aproape sigur sunt și afidele. A doua zi după ce am stropit, să vedeți ce surpriză am avut. A mai sesizat cineva că pe această plantă sunt afide și probabil a venit să depună ouăle aici. Iată și un gândac pompier, care și el mănâncă ouă de afide și afide. O furnică supărată pleacă. Nu voi mai stropi a doua oară, dar haideți să vedem ce s-a întâmplat cu ramurile pe care am stropit. Se poate vedea destul de bine aici că avem afide uscate, pur și simplu s-au uscat. Uite, și aici se vede bine.
Deci produsul a fost eficient. În momentul în care au apărut buburuzele, gata, nu mai e nevoie să stropim și nu mai stropim ca să nu le afecteze și pe ele și pe larvele lor. Sunt extraordinar de utile în grădină. Dacă vreți să știți cum ne ajută buburuzele în grădină și cum le putem atrage pentru a le avea aici ca ajutor, găsiți dând click aici, pe această fereastră. Până la urmă, în urma experimentului, am găsit 2 soluții din 4 care funcționează în lupta împotriva afidelor. Una este pe bază de ulei și săpun lichid, iar a doua este pe bază de alcool și săpun lichid, bineînțeles, diluate bine în apă. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!